Apropierea Paștelui îi aduce pe mulți dintre pensionari la ghișeile caselor de ajutor reciproc și asta pentru că din pensiile mult prea mici nu-și pot permite să așeze mai nimic pe masă în prag de sărbătoare. În primele luni ale acestui an, peste 1800 de persoane s-au împrumutat la CEARE Dâmbovița. De la 1 ianuarie au contractat împrumuturi la CEARE, membrii CEARE, 1842 de persoane cu o valoare de 4.962.000. Spre sfârșitul lunii martie, deci a doua decada lunii martie, am avut foarte multe împrumuturi. Se apropie sărbătorile și oamenii vin și fac împrumuturi. Și astăzi au venit, că a fost zi de acordare a împrumuturilor la delegații încasatori de la sate, unde a fost o sumă mult mai mare decât în zilele precedente și în continuare vor veni. Chiar dacă contractarea unui împrumut la CEARE scapă de griji pentru o perioadă, pensionarii nu mai îndrăznesc să ceară sume mari de bani ca altădată și asta de teama că nu vor mai putea să le achite din cauza sărăciei. Împrumuturile care le solicită foarte mulți dintre membrii iau la nivelul fondului. Nu mai au putere de rambursare și atunci se mulțumesc și dobânda este mai mică, este numai 4% la fond. Și puterea dumnealor de rambursare mai mică, deci au început să se teamă să facă împrumuturi mai mari. Cei care fac împrumuturi mai mari sunt cei care mai au copii, au nepoți care îi ajută să restituie ratele. Ca o veste bună pentru vâznici, pensiile vor fi plătite în luna aprilie, cu câteva zile mai devreme, astfel încât banii să fie încasați de toți pensionarii înaintea sărbătorilor de Paște de pe 20 aprilie.